local și executiv în comun. Și am să încep. În primul rând, fac demersul de ani și ani pentru rezolvarea problemei podului peste râul Arieș. În anul 2015 au fost două intervenții la rostul de îmbinare a podului și au venit de ADP-ul, au făcut lucrări de mântuială, ne aflăm în faza inițială, deci, de mare... Nu i-au făcut lucrările. ADP-ul, nu știu cum? Cine... Pe fi dat, dar cine a avem aici poze, domnule președinte, le-am transmit să meargă prin sală. De asemenea, de ani și ani, fac demersuri pentru tăierea plopilor care au peste 100 de ani în Divișoara, e zonă cuprinsă în intrabilan, trebuie să introducem curentul electric, pe partea asta stau stâlpii și aici sunt plopi. Nu mai vorbesc de pericolul care îl prezintă la circulație. O altă problemă e marcarea drumului județean DG 150. Dacă veți observa, în acest an s-a făcut cu o ață de grosimea unui deget, mi-e rușine că mă întreabă oamenii din comună ce se întâmplă domnul primar cu trasarea drumului județean, fiindcă satul e împărțit în două de drumul județean. Școala din Vișoara are 550 de copii, pe acolo trec foarte mulți copii. Noi în acest an, o să vedeți, am făcut marcajul drumului și am scris pe poză așa da. Deci pe banii comunei Vișoara. Nu că a costat mult, dar e o problemă de proprietate. Consiliul Județean este proprietar. De asemenea, am cerut treceri, indicatoare pentru treceri de animale. Nu s-a făcut nimic. De asemenea, am cerut reparația rigolelor. Noi trebuie să facem trotuarele. Trotuarele aparțin de comună, dar rigolele aparțin de drum. Noi până nu rezolvăm rigolele și drumul, nu putem să facem trotuarele. Mă întreabă cetățenii, domnul primar, ce se întâmplă cu trotuarele din zona drumului județean? Că îți place cum arată. Nu știu cât a fost în comuna Vișoara sau n-ați fost, dar nu-mi place. De asemenea, vreau să vă spun că de ani și ani, în zona respectivă, funcționează o fabrică de cărămidă la Bolduț și circulația, mă refer la tonajul greu, este foarte intensă. Pe pozele acestea veți găsi asfaltul denivelat, crăpat chiar și pe podul de peste Arieș. Am încercat am făcut demersuri pentru limitarea vitezei, am pus înălțătoare de cauciuc pe banii comunei, n-au rezistat. Eu consider că trebuie refăcut coborul asfaltic pentru că drumul nu are o fundație bună. De-a lungul drumului județean, pe o lungime de aproximativ 3 km, sunt casele oamenilor cu fundație care crapă. Toată ziua oamenii la mine. Ce să fac? Ce să le spun? Vă rog să vă puneți în situația mea sau a cetățeanului care locuiește acolo. Vreau să vă rog să luați act de cele expuse de mine și să mă transmiteți în scris, nu acum, cât mai repede posibil, să prezint și eu soluții la Consiliul Local. Nu există ședință de Consiliul Local să nu fiu interpelat pe această problemă. Mi s-a promis că o să se rezolve drumul județean DG 150 Câmpia Turzii-Mociu în 2011. S-a lucrat cu firma Chiat, a înlocuit tuburile de beton, podețele de beton cu tuburi corugate care s-au lăsat. A fost cheltuiala la Consiliul Județean de s-a reparat drumul. Nu mai vorbesc de gropile care apar în drumul județean, sunt adevărate cratele. Și gândiți-vă că circulă și în special vineri, noaptea, sâmbătă, duminică, se aduce pământ, lut de la Sibiu pentru fabrica de cărămide. Nu știu cine îi controlează pe aia în ceea ce privește tonajul. Și mai este o problemă, vreau să vă aduc de aminte dumneavoastră. Ieri am primit un mesaj. Am depus pe măsura 7.2 infrastructură, în sesiunea 2014-2020, un proiect de modernizare drumuri comunale în Vișoara. Se pare, și vă rog să vă informați,
se pare că se schimbă regula din nou. În ceea ce privește punctajul, s-a stabilit ordinea depunerii proiectelor, ordinea punctajului se oprește când se atinge o anumită sumă. Se pare că în ședința dintre noiembrie la guvern s-a aprobat o modificare prin care se extinde perioada de depunere până în 18-12 și vin alții care nu s-au încumentat să depună proiecte sau nu le-au avut gata documentațiile și vor scoate pe aia care n-au făcut 60-70 de puncte. Încă n-am informația 100%, vă rog pe dumneavoastră și prin dumneavoastră deputați și parlamentarii care aveți partidele să insistați să nu se schimbe regula în ceea ce privește depunerea proiectelor pentru finanțare europeană ca par suspiciu. Eu vreau să vă spun, am depus pe 3.2.2 în 2008, eram în opoziție atunci, nimeni nu și-a băgat nasul și am finalizat în 2011 un proiect de 2.464.000 de euro în Comuna Vișoara. M-am încadrat în termen, n-am avut treabă, dar se pare că acum cineva are interes. Vă mulțumesc!